Bun găsit, dragii mei! Pentru că se apropie sărbătorile pascale, vom face astăzi pulpe de miel la cuptor. O friptură foarte fragedă și foarte aromată, cu o carne atât de moale încât se desprinde singură de pe os. Aici în imagine vă las lista cu ingredientele necesare pentru această rețetă. Pentru început vom spăla pulpele cu apă rece și după ce le vom șterge cu un șervet de bucătărie, le vom curăța de grăsime. Este foarte important să le curățăm de pielițe și de grăsimea în exces, pentru că acestea dau acel miros specific și multor persoane nu le place. Dăm pulpele deoparte și între timp vom pregăti o marinadă. Punem într-un mojar 4 dinți de usturoi tăiați rondele, adăugăm puțină sare mare, o crenguță de rozmarin pe care o vom tăia mărunt sau o linguriță de rozmarin uscat și o linguriță de cimbru uscat. Zdrobim totul foarte bine, iar apoi adăugăm aproximativ 40 de ml de ulei de măsline. Amestecăm încet până vom încorpora uleiul, iar apoi vom adăuga aproximativ 50 de ml de vin alb și omogenizăm. Dăm marinada deoparte și revenim la pulpele de miel. După ce le-am curățat de pielițe și de grăsime, le vom asezona pe ambele părți cu sare mare și cu piper proaspăt măcinat. Ungem carnea pe toate părțile cu marinada pregătită și o vom pune într-o pungă rezistentă suficient de mare. Tot pentru aromă voi adăuga și o frunză de dafin. Turnăm în pungă și marinada rămasă și o legăm strâns, încercând să scoatem cât mai mult aer din ea. Lăsăm carnea la marinad într-o cameră răcoroasă sau la frigider dacă este foarte cald, pentru cel puțin 6 ore, ideal este să o lăsăm peste noapte. A doua zi scoatem carnea de la frigider cu 3 ore înainte de a o pune la cuptor și o vom lăsa să ajungă la temperatura camerei. Între timp vom face un pat pe care vom așeza pulpele dintr-o ceapă mare tăiată cu bulețe, adăugăm și 4 dinți de usturoi tăiați rondele, o roșie mare tăiată cu bulețe și câteva roșii sherry, 2 crenguțe de rozmarin verde, 2 crenguțe de cimbru uscat, câteva boabe de piper și puțină sare. Așezăm pulpele pe patul pregătit și turnăm în tavă și marinada în care au stat pulpele. Turnăm pe lângă carne vinul alb și stropim carnea cu puțin ulei de măsline. Nu vom pune foarte mult pentru că am pus și la marinadă, iar carnea își va lăsa și ea grăsimi. Întindem peste tavă o hârtie de copt pe care o fixăm ermetic cu folie de aluminiu bine strânsă pe margini. Dăm tava la cuptorul preîncălzit la 160 de grade pentru aproximativ o oră jumătate, 2, în funcție de cuptorul fiecăruia. După aproximativ 2 ore, scoatem tava de la cuptor, înlăturăm folia de aluminiu și hârtia de copt și întoarcem pulpele pe partea cealaltă. Ridicăm temperatura la 180 de grade și dăm din nou tava la cuptor pentru aproximativ 20-30 de minute sau până când s-a rumenit frumos. Întoarcem pulpele pe partea cealaltă și dacă lichidul din tavă a scăzut foarte mult, mai adăugăm puțin vin călduț sau puțină apă. Dăm din nou tava la cuptor pentru aproximativ 20-30 de minute sau până când s-a rumenit frumos. După aproximativ 3 ore la foc mic, friptura este gata. Dacă aveți un termometru pentru carne, introdus în partea cea mai groasă a bucății, dar fără să atingă osul,
Acesta ar trebui să indice 80 de grade Celsius pentru carnea foarte bine făcută. Dacă o înțepăm cu un bețișor și ies sucuri clare, înseamnă că este gata. După ce scoatem friptura de la cuptor, o acoperim cu o hârtie de copt și o lăsăm să se răcească pentru minim 15 minute înainte de a o servi. Dragii mei, friptura este gata, miroase atât de plăcut ca la mama acasă și este atât de fragedă încât cade singură de pe os. Eu am servit-o cu salată verde și cartofi la cuptor, dar puteți să o serviți cu legume asortate la cuptor sau la tigaie, cu piure de cartofi, cu bulgur, cușcuș sau salate cu dressing acrișor. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Vă doresc să aveți sărbători cu lumină, cu liniște și bucurii și cel mai important, să fiți alături de cei dragi.